Salutare! Deparazitarea internă la câini și la pisici, cât de importantă este și ce înseamnă de fapt și la cât timp trebuie să facem. Haideți să vedem, dragi prieteni, împreună și vizionare plăcută în continuare! Salutare, prieteni, și bine ați venit! Astăzi o să dăm o deparazitare internă la câini, dar și la pisicuțe, la motenei care noi îi avem în gospodărie, și vreau să vorbim în același timp cât de importantă este deparazitarea la animalele de companie, dar și ce se poate întâmpla dacă noi nu deparazităm câinii și pisicile când ar trebui să le deparazităm. După cum vedeți, aici am deja pastiluțele, le-am cumpărat. Noi o să deparazităm intern cu Carniverm. O să vă las aici poze ca să vedeți exact despre ce este vorba. Este pentru pisicuțe, dar și pentru câini. Și această pastilă este pentru 10 kg. Deci dacă voi aveți un cățel de 15 kg, atunci o să trească să-i dați o pastiluță jumate. Noi avem aici mai multe pastile pentru că avem mai mulți câini și pisicuțe. Trebuie să știm, dragi prieteni, că deparazitarea la câini și la pisici este foarte importantă, indiferent că lăsăm pisicile, câinii afară sau îi ținem doar în apartament. Trebuie să știm că viermii intestinali la câini și la pisici sunt de mai multe feluri. Sunt viermi intestinali care stau în intestine, în burtică, dar și care ajung pe la ficat, rinichi, inimă. Sunt mult mai mulți viermi. Și pentru acest lucru este foarte important ca să dăm deparazitarea la câini și la pisici. Deparazitarea putem să o facem sau normal ar trebui să o facem, mai ales dacă noi avem căței care plimbăm pe afară sau lăsăm pisicuțele și stau și afară și în casă. Este bine ca să o facem o dată la 3 luni. Asta spun toți medicii și medicul nostru veterinar. Noi avem la toți căței, la pisicuțe nu am făcut pentru că nu este nevoie, am făcut doar deparazitarea și ce mai trebuia, dar la căței, după cum vedeți, noi avem carnet de sănătate la toți cățelușii, vaccinurile făcute, care trebuie făcute la timp. După cum știți, indiferent ce câine aveți, că este de rasă, că nu este de rasă, trebuie să faceți neapărat, dragi prieteni, vaccinul, care nu costă o avere, e undeva la 70-60 de lei pe an. O singură dată trebuie să-l faceți, când sunt pui să fac mai multe, și să vă faceți un carnet de sănătate. Carnetul de sănătate este foarte bun pentru că așa știe medicul vostru și indiferent la ce medic mergeți, când s-au făcut vaccinurile și când trebuie făcute. Practic este carnetul lor unde aici se trec toate problemele care le au vaccinurile, deparazitările și tot felul ce mai au nevoie. Și este foarte important pentru că sunt extrem de multe boli care se pot îmbolnăvi câinii noștri, chiar dacă sunt de rasă sau chiar dacă nu sunt de rasă. Deparazitarea este foarte importantă și este bine să o facem o dată la 3 luni. Dacă noi nu o facem o dată la 3 luni, dar măcar o dată pe an sau de 2 ori pe an, tot putem ca să facem acea deparazitare, pentru că nu costă deloc o avere. Puteți să o faceți cum avem noi, așa, cu Carvitan, cu ce facem noi, sau sunt multe pastile cu care puteți ca să faceți deparazitarea la câini și la pisici, deci nu trebuie o firmă anume pentru că toate sunt bune. Dacă voi nu faceți deparazitarea, atunci trebuie să știți că câinii și pisicile sunt extrem de sensibile și o să se infecteze cu acei viermi și o să fie foarte periculos, pentru că trebuie să știm că se transmite de la animal la om sau la alte animale. Chiar dacă voi știți că aveți un cățel care mergeți cu el la plimbare în parc și ziceți că nu are cum să se îmbolnăvească, ba, se poate îmbolnăvi, pentru că dacă cățelușul miroase un alt câine care este infectat cu acei viermi, se transmite foarte ușor, sau doar dacă face urina sau își face treburile alt câine și câinele vostru vine și miroase, e clar că se poate îmbolnăvi și este periculos că poate să transmită și la oameni. Deci de aia este bine să facem deparazitarea la câini, dar și la pisici. Dacă voi aveți un câine care îl țineți doar în curte, și atunci trebuie să știți, dragi prieteni, că se poate lua, poate să vină o pasăre străină care o călcat altundeva unde a fost un câine bolnav, aici coram dărâmă tot, și poate să vă îmbolnăvească și câinele care voi practic nu l-ați scos afară din curte niciodată. Același lucru este valabil și la pisici.
pentru că se pot îmbolnăvi foarte ușor cu acei paraziți, pentru că pur și simplu sunt niște paraziți și noi trebuie să-i ajutăm, pentru că în timp, dacă noi nu facem nimic, atunci poate să ducă și chiar și la decesul animalului. Dacă voi vreți să faceți o deparazitare la câini și la pisici, cel mai bine e să faceți dimineața sau ziua, pentru că câinii și pisicile, după ce le facem deparazitarea, după câteva ore vor să vrei să facă treaba mare și atunci o să fie un pic dificil. Dacă câinii și pisicile sunt infectate cu acei viermi, atunci poate să și vomite, poate să facă și diarie, dar este important, după ce ați deparazitat animalele, să vă uitați câteva zile, să le urmăriți când fac treaba mare, ca să vedeți dacă au eliminat sau nu acei viermi. Dacă nu au eliminat și voi credeți că are viermi, poate dacă sunt prea mulți viermi să fie câinele balonat sau pisica să n-aibă chef de mâncare și nimic, atunci trebuie să știți că trebuie să dați urgent acea deparazitare. Dacă ați dat deparazitarea, încercați și urmăriți să vedeți dacă elimină acei viermi. Poate să elimine ca un gen de pastă albă, poate să elimine că viermii, practic o să vă las aici poză să vedeți, sunt subțiri și lungi, albi, poate să elimine vii, poate să elimine morți, poate să elimine întregi, unde să vedeți în treaba mare întregi, sau doar în bucățele. Poate să vomite câinele sau pisica unde să fie acei viermi. Dacă în caz că ați văzut acest lucru, dați deparazitarea și după 14 zile mai dați o dată deparazitarea ca să fiți siguri că omorâți acei viermi și discutați cu medicul dumneavoastră veterinar. Acum, haideți să nu vă mai rețin, să dăm deparazitarea la câini și mai vorbim între timp. Eu aici am pregătit pentru tot ce avem nevoie. După cum vedeți, când luați aceste pastile, indiferent ce pastile luați și dacă în mod normal primiți și aceste acțibil de care trebuie să le lipiți în carnetul de sănătate al animalului dacă aveți. Dacă nu aveți un carnet de sănătate ca să-l lipiți, atunci faceți undeva o dată ca să scrieți undeva ca să știți când trebuie să mai dați și următoarea deparazitare. Noi o să le băgăm în parizer pentru că ele mănâncă foarte bine. Trebuie ori să le dați pe gât pastila, ori să o băgați în ceva mâncare. Noi o să o băgăm în mâncare pentru că mănâncă foarte ușor, foarte bine și mănâncă tot. Trebuie să știți că trebuie să cântăriți înainte animalul de a da deparazitarea, nu dăm așa după ochi. Kiki are 10 kg, Cora are 24, Pepsi are 17 kg 900, o să dăm pentru 18 kg. Și aici avem o pastilă, care o pastilă este pentru 10 kg. Deci acum o să-i dăm la Kiki prima, că ea îi prima. Sunt niște pastiluțe mici, noi cu așa ceva dăm de obicei. Vedeți, aceasta este pastila. Sunt multe firme, deci indiferent ce firmă puteți să luați, dar este important ca să dați. Vedeți, eu așa procedez pentru că ei așa mănâncă foarte bine. Bag înăuntru, Cora jos, că nu-i pentru tine. Cora, du-te! Și acum o dăm la Kiki. Da, așteaptă toate aici, că simte parizerul. Cora, du-te! Du-te! Aici îi pastila pentru Kiki, îi de 10 kg, așa că Kiki are doar 10 kg și este perfectă pentru ea. Cora, du-te! Du-te! Du-te, Cora! Și aici e Kiki. Și o urmărim, ați văzut cum a mâncat-o. Kiki, ai pupat-o. Acum o să-i dăm la Cora. Cora are 24 de kg. O să-i dăm și ei acum. Cora are 24 de kg, așa că ei o să-i dăm 2 pastile jumătate. Vedeți, tot așa facem. La Pepsi ea e mai care e cam așa. Hai, Cora, sus. Sus. Da. Da. Cora. Mai una. Două. Asta e a doua. O înghite cu totul. Și acum o să dăm jumate. La pisici o să dăm, nu avem nicio pisică care e pe aici, dar la pisicuțe o să dăm câte jumătate de pastilă, adică pentru 5 kg. Vedeți, pastila asta se rupe foarte ușor și tot așa în parizer, pentru că îl înghite repede și nu trebuie să-l mestece.
Așteaptă toată lumea. Hai, Cora! Și Kiki. Acum, curajos. O să dăm pentru Pepsi. Pepsi are 18 kg. Curajos. Deci facem una așa. Cealaltă jumătate care e de 5 kg. O punem tot așa înăuntru, trebuie să avem grijă la câini, că la Pepsi că îmi place să o desfacă. Și acum rupem una în jumătate și încercăm ca să mai rupem o dată în jumătate ca să fie exact pentru kilogramele care are ea nevoie. Am mai tăiat o dată în jumătate. O jumătate am mai tăiat o dată în jumătate. Și acum băgăm tot așa și acum dăm la Pepsi. Ce așteaptă ea, Pepsi? Cora, du-te! Cora, du-te! Cora, Kiki! Și acum mai dăm câte un bonus la fiecare. Cora, Cora! Hai, Kiki! Acum, pastilele care au rămas o să le dăm la pisicuțe, pentru că am la mai multe și pentru pisici. Acum vreau să vă arăt aici în carnet cum să treceți. Era pe aici un năsuc care vine să se uite, să gai caute, uitați-o. Știe că e pentru ele. Aici în carnet, vedeți, noi am mai făcut, nu am trecut chiar toate care le-am făcut. N-am trecut tot, acum o să trecem de astăzi. Vedeți, atâta trebuie făcut. Treceți data, aici am prima căsuță și treceți și puneți eticheta acțibildu de la vaccin, de la deparazitare. Dacă nu aveți acțibildu, atunci scrieți doar data când le-ați dat. Recompensele. Una. Hai, Kiki. Da, și așa am terminat cu deparazitarea internă. Și acum urmărim căței să vedem dacă... Curajos! Dacă elimină viermii sau dacă nu. O venit și un pisic, dar eu nu mai am parizer pentru ea. O să mă duc să-l aduc și să dau și la pisicuță. Deci, după cum ați văzut, dragi prieteni, este foarte simplu și ușor ca să dați deparazitare la câini și la pisici. Și înainte, am uitat să vă zic, dar înainte de vaccin, când mergeți cu câinele la vaccin, este ideal ca să faceți cu 10-14 zile înainte de a vaccina câinele sau pisica, ca să faceți deparazitarea. Asta o să vă zică și medicul vostru veterinar. Discutați cu medicul veterinar și vedeți că și el o să vă zică același lucru, că este foarte important. Odată la 3 luni, mai ales dacă câinele este afară prin curte sau mergeți cu el la plimbare și stă și în casă, pentru că se transmite și la oameni și este foarte periculos și pentru cățel, pentru că în timp, dacă nu facem deparazitarea, poate să ducă chiar și la decesul animalului și nu cred că ne dorim asta. Și plus de aia este foarte ieftin, eu am dat undeva la 30 de lei pe toate pastiluțele care le-am luat și astea ajung și pentru câini și pentru pisici. Noi aici avem, v-am zis, pentru 10 kg. De 10 kg puteți să luați, dacă aveți 2 căței de 5 kg, să le dați jumate la unul, jumate la alta, trebuie împărțită. Dacă aveți pui de căței care au 3 săptămâni, dacă aveți puiuți mici de căței, atunci trebuie să știți că și atunci
trebuie dată deparazitarea înainte de a merge la vaccin cu ei, de a vaccina, pentru că ei de la laptele matern, de la laptele de la mămica lor fac extrem de mulți viermi. La puii de căței se vede mai ușor dacă au viermi, pentru că ei se balonează extrem de tare și atunci trebuie să știți sigur că au viermi. Atunci mergeți și vorbiți cu medicul dumneavoastră veterinar și nu dați pastile de deparazitare la cățeluși mici sau la pisicuțe după ureche, pentru că ei altfel au organismul, sunt mult mai sensibili și atunci cel mai bine este să discutați cu medicul veterinar că sunt și pastile de deparazitare pentru pui de cățeluși. Noi când am avut pui de căței am mai dat era sub formă de tub, ca un gen de siringă și era ca o pastă, cu așa ceva am deparazitat noi pui de căței. Când am avut, nu le-am dat pastile din astea, pentru că astea sunt mult prea tari pentru cățeluși și este greu de dozat pentru ei. Așa că Cora vrea să figurească o pisică. Așa că dați, dragi prieteni, deparazitarea la câini și la pisici, că este foarte importantă și le ajută și le menține sănătatea bună. După cum v-am zis, odată la 3 luni este ideal ca să faceți și după ce dați, ca să urmăriți, ca să vedeți cum este dacă elimină sau nu viermii. Dacă nu, măcar o dată la jumătate de an sau o dată la an, toți putem să facem, pentru că nu costă o avere și este extrem de ieftină deparazitarea. Și la fel este important și vaccinul pentru câini, fie că aveți câini de rasă sau nu, pentru că sunt multe boli care poate să-ți omoare câinele, indiferent că este de rasă sau nu. Sper că v-a plăcut, dragi prieteni, acest videoclip. Eu mai am de dat la pisicuțe deparazitarea și să termin de scris, să trec în carnetele de la căței, pentru că avem 3 cățeli pe Leo, l-am dat după cum știți deja. Și o să mai vorbim despre câini, despre pisici și pe viitor. Sper că v-a plăcut videoclipul meu, care l-am făcut oricum trebuia să dau deparazitarea, așa am zis, să vă arăt și vouă cum procedăm noi. Ați văzut, este foarte ușor când ai, într-adevăr, Pepsi acum, fiindcă de aia le-am luat pe toate împreună. Poate vă gândeați că de ce le-am luat pe toate împreună, că ar fost mai simplu pe rând. Dacă le iau separat, Cora și cu Kiki chiar mănâncă și nu scuipă afară și nu alege pastila din mâncare, dar Pepsi este un pic mai șmecheră și ea, și când a fost bolnavă și trebuia să-i dăm atunci tratament, chiar o pastilă cât de mică ar fi fost, ea dacă era singură și erau celelalte cățeluși cu ea ca să o facă să mănânce repede, atunci ea pur și simplu alegea când era pastila și o schipa afară și era cam tragic și greu cu ea ca să-i dai pastila și atunci trebuia să luăm măsuri extreme și să o băgăm pe gât și de aia am zis că să fie toate 3 afară, pentru că atunci se forțează una pe alta ca să mănânce mai repede, să nu fură cealaltă și înghită repede pastila. Ia uitați-l! Țițu! O să vin să dau și ție deparazitarea, noi dăm și la căței și o să facem și deparazitarea externă, adică pentru pure și căpușe. Trebuie să le spăl înainte, pentru că de obicei noi spălăm câinii, o dată pe lună îi spălăm, pentru că nu poți prea des că le distruge blănița. Trebuie să îi spălăm și acum, cum s-a încălzit mai bine vremea, să le dăm și deparazitarea externă și o să fac și acolo un videoclip să vă arăt cu ce deparazităm noi. Cu pastilele astea care le vedeți, erau înainte albastre, sunt unele dintre cele mai ieftine de la medicul veterinar, care le găsiți sunt undeva la 3-4 lei o pastilă, deci sunt foarte ieftine, sunt cele mai ieftine care sunt. Noi de obicei cu așa ceva deparazităm, mai schimbăm din când în când, dar de obicei cu așa ceva deparazităm și la câini și la pisici. Când deparazităm câinii, deparazităm și pisicile. Când dăm pentru pure și la câini și la pisici, indiferent că nu au sau au, dăm preventiv. Și atunci o să vă arăt că să facem zilele astea și cu ce, să vedeți cum și cu ce deparazităm noi câinii de pure și de păduchi. Și noi am mai încercat mai multe soluții pentru păduchii și purecii, mai bine zis purecii, la câini și la pisici, dar am găsit ceva de ceva timp și chiar este foarte bună și o folosim deja de un an de zile și o să vă arăt și vouă. Este foarte ieftină și economică, mai ales dacă aveți mai multe animale cum avem noi. Sper că v-a plăcut videoclipul, nu uitați de un like, de un comentariu. Dacă vreți să ne susțineți și vreți să ne ajutați și vă place canalul nostru de YouTube, puteți să o faceți cu un like, cu un comentariu și o distribuire, de ce nu, să vadă și prietenii voștri. Cățelele noastre sunt active, ori au zis ceva la poartă. Dacă vrei să ne susții, poți să o faci cu un membru sau cu o mulțumire. Sper că v-a plăcut, dragi prieteni, acest clip. Noi o să ne vedem și data viitoare. Până atunci, aveți grijă de voi, de animăluțele voastre și de tot ce iubiți voi. Eu vă salut cu respect. V-am pupat, numai bine! Ceau, ceau!